de nimeni nu-și deschide ochii. Cel mai bun prieten. Și am avut ocazia să spun, nu de o singură dată: Doamne, nu mai pot. Și au fost momente când El mi-a spus: ba, poți. Apreciez dacă în seara asta suntem aici. E datorită Lui. Și dacă încă ne mai putem mișca, e datorită Lui. Și dacă avem pâinea pe masă, e tot datorită Lui. Tu n-ai un prieten pământesc. Tu ai pe cineva în cer care 24 din 24 mijlocește pentru tine și pentru copiii tăi. Și acesta e Iisus. Chiar că s-a adeverit aceste strofe, aceste cântări, un prieten bun. Dacă Dumnezeu ar privi direct la noi, ne-ar nimici pe toți într-o secundă. Dar avem un prieten. Avem un avocat. Avem un paraclet. Avem un Dumnezeu plin de milă și de îndurare. Și acesta e Iisus. La câte greșeli, la câte judecăți, la câte păcate, dacă ar intra Dumnezeu în judecată cu casele noastre, cu noi, ar mătura. Dar mă rog, după masa zilei de astăzi, să treacă printre rânduri și să se oprească în dreptul tău. Ai avea să-i spui ceva Domnului? Ai avea? Ai ce să-i spui? S-a oprit și în dreptul unui om fără vedere și Domnul îi spune: ce vrei să-ți fac? Ce ai dreptul să-ți facă Domnul? Ai vreun copil? Ai pe cine să vindece? Nu mai poți să duci povara? Simți că depresia te urmărește? Simți că nu mai poți să duci? Așa cum stăm cu capetele aplicate, acolo unde ești, doar o mână ridicată spune: Doamne, sunt aici. Ce vrei să-ți facă Domnul? Ai vrea să se oprească în dreptul tău? Ridică mâna. Și mâna aia să o atingă El. Și după masa zilei de astăzi El să spună: am venit să te ridic. Nu te-am lăsat și n-am să te las. Voi fi cu tine toată viața. Chiar dacă alții te las, chiar dacă alții te părăsesc, eu, Domnul, niciodată. Simt prezența lui Dumnezeu în adunare.